Vrerea lor până tu moarti. Nu ari altă tu, altă parti. Ficiuriți limănânti, tutti alanti mană parti. Giua noapti tuta veagli, maș la ei lăsând tu ocli. Când ai ivritu ficiorlu, ticiulo iară ponlu. Nacău doar vârnu dinti, snuli și vârnu cărinti. Și bă mai, și bă mumă, nu ari sfacă ai stă numă. Ațeamă bună cu mâtică, valiu da ali fitică tie. Ți vă mărgingi dia ficiorilor, ți l-ar marsi. Vârnunelu, vârnă flurie, emiotora, nu stimini, validau a fitilor, că isti chirolul alor. Vârnă gună, vârnă țipă, vârnă fustanii di sirmă, ți-li voi toania mei și năsa perli ningalei. Diar mâni a hăturuti, călzăghea făi cu standă atină. Sufie nică, călzăc a vârnei dumnică. I calio, păi flurică,